Solstițiul din anul acesta este unul cum umanitatea nu a mai trăit vreodată. 21 decembrie 2025 marchează nașterea conștiinței noastre galactice. Ca dintotdeauna când Soarele face trecerea de la constelația Săgetător la cea a Capricornului, el se oprește în acea falie dintre cele două constelații, acea falie care se deschide către cosmos la gradul numit anaretic 29 Săgetător. Soarele rămâne nemișcat în acest punct de inerție, locul în care timpul devine acel momentum, acum, momentul în care trecutul, prezentul și viitorul se contopesc. Și exact prin acest loc, trecând prin Soare, centrul galactic își trimite energiile către Pământ. Se deschide un portal prin care locuitorii lumilor superioare se pot apropia de lumea noastră. Se deschide poarta zeilor. Energiile ce coboară prin ea ne pregătesc pentru momentul 24 decembrie, momentul nașterii luminii interioare. Noi și întreaga planetă Terra primim acel principiu cosmic care s-a născut în sufletul lui Isus. Aceste 3 zile ce urmează solstițiului au fost și vor fi mereu foarte importante, pentru că ne dau răgazul de a ne stabili clar obiectivele și viziunea pentru anul ce urmează, pentru ceea ce ne dorim în viața noastră ca individ, dar și la nivel de colectiv. Însă, începând de acum, vei vedea că dorințele tale se schimbă, pentru că și tu te schimbi și întreaga societate își reînnoiește propria psihologie. Dar ce face ca anul 2025 să fie unul deosebit, unul cum nu a mai fost? Sunt Cornelia Balaș, iar tu te afli pe canalul Arhitectul Vieții, unde vom vorbi astăzi despre solstițiul de iarnă care marchează nu numai trecerea dintre ani, ci și trecerea din lumea materială a dimensiunii a treia la una superioară. Ni se întâmplă chiar nouă, în această viață, în acest an de bornă în evoluția umană, anul 2025. Trăim o mare oportunitate, aceea de a fi parte a marelui salt cuantic ce se petrece la solstițiul de iarnă anul acesta. În drumul spre omul ce vom deveni, trăim o renaștere galactică. Suntem integrați în noi câmpuri uriașe de informații, conectați la conștiințe care depășesc cu mult ceea ce mintea noastră limitată poate înțelege. Trecând poarta zeilor, acolo unde nu există trecut, prezent și viitor, ne mișcăm într-o rețea cosmică care ne oferă în permanență un feedback despre ceea ce se maturizează în noi, ceea ce vrea să se vindece și despre ceea ce se reînnoiește. Conexiunile noastre energetice vor face ca fiecare întâlnire, fiecare sentiment, fiecare impuls să apară într-un context mult mai larg. Un context care include în sine și amintirile, include energia și, bineînțeles, conștiința noastră. Cum spuneam mai înainte, nu numai noi, oamenii, trecem prin acest proces profund spiritual, ci și întreaga noastră planetă. În timp ce solul planetei va începe să se alinieze, să reîntinerească și să se regenereze, astfel încât să poată primi energiile galactice, nouă ni se schimbă biologia, ni se schimbă viața, nu numai metaforic, ci și fizic, biologic și energetic. Umanitatea începe să celebreze propria divinitate. Ne pregătim pentru a primi principiul cosmic, Hristos. Lasă și tu acest principiu cosmic, noua conștiință galactică, să se nască în sufletul tău. Nimeni nu poate spune cu certitudine ce ne așteaptă, dar putem încerca să înțelegem câte ceva din cele ce se petrec din contextul astrologic al zilei de 21 decembrie 2025, ora 17:03, ora României. Toate planetele din astrograma momentului de solstițiu vorbesc despre asta.
mai ales Neptun, Saturn, Pluton și Soarele. Neptun spune: permite-i Dumnezeului tău interior să îți arate calea și să te îndrume. Soarele vine și completează: tu trebuie doar să stabilești și să menții foarte clar în minte aspirația și viziunea ta. Saturn, împreună cu Soarele, ne arată prin poziția lui Saturn în Pești că e vorba de un sfârșit de ciclu, că este timpul să-ți asumi responsabilitatea propriilor alegeri și să îți aduci la materializare idealurile. Pluton ne spune că suntem a idoma păsării Phoenix, renaștem din propria cenușă. Conștiința umană stă la un punct de cotitură între sfârșit și început. E momentul unic, cum nu a mai trăit umanitatea vreodată. Astrograma momentului ne arată și direcția spre care ne îndreptăm prin prezența în mijlocul cerului a principalei lecții karmice de viață pe care umanitatea trebuie să-și o însușească acum. E vorba despre evoluția sufletului nostru la nivel colectiv și individual, despre atingerea unei conștiințe spirituale de vibrație mai înaltă, despre a depăși limitele rigide pe care ni le-a impus această lume materială și de a începe un proces creativ bazat pe imaginație. Acest lucru face să crească intuiția. Intuiția este limbajul pe care îl putem folosi în comunicarea cu lumile superioare. Și toate aceste lucruri ni le arată nodul nord prin prezența lui în casa a 10-a din această hartă a momentului. Dar mai există 3 evenimente astrale care însoțesc acest moment magic de deschidere a cerurilor. Aceste 3 evenimente sunt precum cei 3 crai de la răsărit care urmăreau steaua ce vestește nașterea Domnului. De data aceasta este vorba despre o renaștere în ceea ce ne privește. Pe 19 decembrie se apropie de pământ acel misterios corp ceresc ce vine de dincolo de sistemul nostru solar, de foarte departe din univers, corp numit 3 interstelar Atlas. Este o coincidență că acesta se apropie de Pământ chiar pe 19 decembrie 2025? Nu voi intra în detalii despre acest corp. Se vorbește deja mult despre el și se fac speculații de tot felul. Unii spun că 3 interstelar Atlas aduce noi energii de iubire, lumină și armonie. Orice s-ar spune, nu este întâmplătoare prezența lui tocmai acum atât de aproape de Terra. Pare a fi un mesager al altor lumi. A doua zi, în 20 decembrie, avem lună nouă în Săgetător, care ne trimite pe culmile cele mai înalte ale idealismului uman. Luna în Săgetător te face să simți nevoia de a căuta ceva, un scop, o misiune sau o filozofie care să dea sens vieții tale. Și nu numai atât, trecem la a căuta moduri concrete, practice de aplicare a idealului în viața proprie, dar și spre binele umanității. Luna poate inspira o filozofie universală prin care să facem posibilă ancorarea noilor arhetipuri care să ducă la îmbunătățirea umanității. A treia zi, pe 21, este momentul în care se deschid cerurile, iar noi putem beneficia de sprijinul direct al ierarhiilor cerești ce vin pe rând să ne ajute la trecerea dintre lumi. Vor face acest lucru în cele 12 nopți magice ce urmează, dar și pe tot parcursul anului 2026. Ne vor ajuta să ajungem la o relație divină cu noi înșine, să trăim din interior spre exterior și nu invers, ca până acum. Suntem abia la început, dar putem vedea lumina ce trece prin vălurile găurite dintre lumea noastră și cele superioare, văluri ce ne despart de libertate. Și, în asemenea condiții cosmice, crezi că micile noastre dorințe, fie ele chiar împlinite, ne vor mai satisface? Vom simți că e nevoie de mai mult pentru a fi fericiți. Mica noastră personalitate are dorințe legate de mediul în care trăiește, o casă, o mașină, o relație, o carieră. Dar sufletul nostru, ce crezi că își dorește? De fapt, la momentul de 21 decembrie,
putem vorbi despre o poartă deschisă sufletelor noastre, care, întrupate în corpurile personalității, își pot manifesta scopul pentru care au venit acum și aici. Ca urmare, ne vom putea aminti și răspunde la veșnica întrebare pe care toți oamenii și-o pun la un moment dat. Care este misiunea mea în viață? Să vedem cum putem face acest lucru. La solstițiul de iarnă, nu ne vom mai planta semințele dorințelor noastre pământene în solul planetei, de unde să le preia gnomii și celelalte entități elementale pentru a le duce în sus, spre cer. Așa am făcut până acum. Dacă nu te simți încă pregătit pentru ceea ce urmează, nu-i nicio problemă. Poți face la fel cum ai făcut anul trecut. Vezi videoul cu cele 12 nopți sfinte. Dar dacă sufletul tău te îndeamnă spre altceva, atunci e timpul să schimbi abordarea. Imaginează-ți acel loc dintre Săgetător și Capricorn în care soarele s-a oprit. Imaginează-ți că ești arcașul zodiei Săgetătorului ce privește prin poarta deschisă a zeilor. Te vezi cum întinzi arcul aspirațiilor tale cele mai înalte, țintești muntele inițierii din Capricorn și lași să zboare prin portalul Capricornului o săgeată de lumină. Simbolul săgeții, după cum afirmă maestrul tibetan, este acela că săgeata este de fapt un fascicul clar de lumină eliberat de mintea superioară a unui om dezvoltat pentru a duce o conștiință extinsă în viețile oamenilor din lumea întreagă. Săgetătorul este de asemenea semnul bumerangului sau săgeata intuitivă care se întoarce. Aceasta este săgeata aspirației care se întoarce la cel care a tras-o. Cum probabil bănuiești deja, această săgeată de lumină nu este o simplă dorință, ea este aspirația ta cea mai înaltă. Dorința aparține de personalitate, aspirația este a sufletului. Este deci decisiv pentru înțelegerea noastră despre noi înșine dacă ne percepem în primul rând ca personalitate sau ca suflet. Cum să afli care este aspirația sufletului tău? Cum să afli ce anume îți spune sufletul și care este scopul pentru care ai venit pe pământ? Acest lucru se vede în astrograma ta natală. În interpretarea ezoterică a acesteia, ascendentul spune care este scopul sufletului. Semnul tău din ascendent reprezintă lumina subtilă a sufletului tău despre codul scopului sufletului. Primim acum dreptul de a accesa acest cod. Astrologia ezoterică inițiatică vine cu o interpretare a scopului sufletului pentru fiecare semn astrologic ce se poate afla pe ascendent. Vei găsi semnificația ascendentului tău în videoul anterior la sfârșitul lui sau pe site-ul meu Magia Sufletului. Găsești adresa în descriere. De exemplu, să spunem că ai ascendentul în Leu. Citim că acesta se referă la lumina sufletului. Vom vedea că pentru fiecare semn de ascendent există câte o notă cheie. În cazul exemplului nostru, nota cheie a sufletului este eu sunt acela și acela sunt eu. Vom lansa în noaptea solstițiului săgeata noastră de lumină, aspirația de a împlini scopul sufletului în această viață cât mai mult posibil. Îți poți face un mic ritual așa cum simți că e mai bine pentru tine sau poți pur și simplu să rămâi în meditație cu concentrare pe scopul sufletului tău. Seara, înainte de a adormi, este cel mai bine să te pui în contact cu propriul suflet. Cheamă-l, cere-i să îți transmită ceea ce este bine să știi acum și mai ales cere-i să te ajute să-ți amintești visele prin care el îți vorbește. Peste zi, urmărește și notează sincronicitățile apărute. Fii atent să nu cumva să le pierzi. În cele 3 zile până la Crăciun să te pregătești, să aduci liniștea în inima ta, să-ți spui straiele de sărbătoare, ca să poți întâmpina, cum se cuvine, nașterea lui Hristos și cele 12 nopți sfinte care urmează. În perioada următoare,
Ne vom concentra cât mai des asupra direcției țintă a ascendentului nostru, ceea ce va face ca această energie să se intensifice treptat în noi și să devină o realitate vizibilă. Vom medita în fiecare seară asupra cuvintelor cheie. Cu cât o vom face mai des, cu atât mai mult va fi revelat sensul ezoteric al acestora. Acest lucru va trezi rezonanța propriului nostru suflet. Anul acesta vom planta aspirația sufletelor noastre și vom vedea cum în anul 2026 lucrurile se vor așeza pe făgașul cel bun în viața noastră. Dorințele personalității noastre se vor alinia aspirației sufletului și vom vedea cum vin în viața noastră exact la momentul potrivit acele lucruri, acele persoane sau relații de care avem nevoie în procesul creșterii noastre evolutive. Sufletul nostru are scop, are putere și are voință. El ne va conduce spre cunoaștere. El este ghidul nostru spiritual spre iubire, înțelepciune, pentru ca în seara de Crăciun Hristos să se poată naște în fiecare dintre noi. Amin. Poți verifica dacă ești axat pe dorință sau pe aspirație, urmărind modul tău de a trăi în viața de zi cu zi. Vezi linkul din descriere, linkul ce te duce către noul meu site, Magia Sufletului. Îți doresc un solstițiu fericit și împlinit. Îți doresc să afli care este scopul sufletului tău.